Salutare, oameni frumoși, bine ați venit la un nou vlog pe canalul lui Tucă Show de la Strehaia. Salut, prieteni! Vă salut! Păi Tucă, cine prezintă materialul ăsta? Bine, eu știu ce este materialul ăsta și, oameni frumoși, chiar este un vlog frumos și vă rog din toți cuvântul să-l vizionați cap-coadă, că nu o să regretați, pe cuvânt. Să lăsați un comentariu și chiar să lăsați un comentariu să-mi spuneți dacă regretați acest vlog care l-a filmat Tucă. Deci, încet cu încet, Tucă face vloguri frumoase. Pământului, îi doresc la prietenii mei de pe YouTube să se aboneze cât de mulți la mine, să fac și 1000 de abonați și să apasă pe un like și îi doresc multă sănătate la toți prietenii mei. Sănătate și ție, Tucă, și la toți oamenii care se uită la tine. Oricum, oamenii te apreciază, s-au abonat, au apăsat butonul de like, așa că o să se aboneze în continuare. Nu vă mai ținem de vorbă, oameni frumoși, vizionați vlogul cap-coadă ca să vedeți și voi, încet cu încet, Tucă chiar face vloguri diferite față de comunitatea noastră. Pe bun, chiar face vloguri diferite, dar încă ceva, te așteptăm cu subiecte puternice. Vizionare plăcută! Salut, prieteni! Prieteni, intrați pe contul meu Tucă de la Show de la Strehaia. Ia uite ce face tata! Bună ziua, tată! Bună ziua! Mă, tată, ce pregătești aici? Ce faci? Bă, tu că facem fum ca să fumăm aici cârnață. Uite, avem șuncă, avem brânză, avem Ai de toate. mine, cum e, bă, tată, cârnații ăștia. Da. Uite, facem. Vai de mine, toată iarna suntem pregătiți. Da. Păi ne-am pregătit așa pentru la iarnă. Că ce mai vin sărbătorile acum. Așa e, tată. Mamă. Bă, cârnății ăștia e și răbelea, tată. E și rău. Ai de mine. Uite cum stă strănina acolo. Ai de mine, uite ce... Avem și slănină, avem și așa mă șunculiță, avem de toate. Și tu ce lemn, tată, pui la pentru afumat? Fag. Fag. Da. Bravo, tată. Mamă, bă, tată, ce... Ia arată la prietenii coasta aia, tată. Aia de acolo. Asta de aici? Ia arată un pic întoarce, uite știu ce e. Nu pot să întorc, că e prinsă bine aici. Da, tată, văd. Mai de mine. Ai de mine ce aici. Uite rânzele. Vedeți, prieteni? Așa le pregătește tata. Cu fum. Afumătoarea noastră. Da. Frumos, tată, frumos. Îmi place și pivnița unde ai făcut-o. E faină. Nu este pivnița fumătoare. Afumătoare. Scuze, prieteni. Treci aici în cadru să spui la prieteni aici ceva. Ce să le mai spun? Că am bugețără treabă, vreau să fac fum. Să le afum bine. Că apropie Crăciunul. Și trebuie... Și noi de Crăciun tăiem ăsta, bânderetele. Ăsta trebuie afumat bine. Așa e, tata, ai dreptate. Să le mâncăm sănătoși Doamne ajută. și sănătate multă la toți prietenii mei de pe YouTube. Mă, tată, dar cât timp îi faci fum? Pe trebuie 4 săptămâni. 4 săptămâni. Stai aici în cadru și spune. Nu. Dă-i jos aia din cap. Să te vadă prietenii, așa. Așa este, 4 săptămâni și după 4 săptămâni sunt buni de mâncat. Ei sunt buni și acum. Dar nu au aroma aia. Uite cum merge fumul la ele. Mă, tată, grătarul ăla i-am spus la prieteni, când îi facem noi să arătăm la prieteni cum lucrăm noi? Păi sâmbătă, duminică. Sâmbătă, duminică îl facem, da? Da. Bine, prieteni, hai că mai vă arătăm ce facem noi. Bine, salut, prieteni! Ia uitați, dragi prieteni, că eu nu vă mint. Cădeam din pod. A fost Dumnezeu lângă mine că puteam să rup picioarele. Doamne ferești! Ia uite, să rup sălântetele. Îți mulțumesc, Doamne, că nu am căzut. Vedeți, prieteni, că eu nu mint. Eu spun adevărul. Salutare, prieteni! Vă salut pe toți prietenii mei de pe YouTube.
Prieteni, hai să mă duc la Mutu să cer și eu lăntete, să pun la scară. Când m-a urcat după tata să rup lăntetele și era cât pe ce să cad din pod. Mutu! Bă, Mutule! Bă, bată-te norocul ce pățam. Ce pățăm? Bă, mă urcai mă în pod. Ești pe vlog, filmezi? Filmez acum. Păi tu inti ca mă băzâna, filmezi direct de pe om, dacă mă că să-i naiba în bijamare. Băi, ascultă-mă. Mă urcai în pod acum după tata, știi, la fumătoare, să văd ce face ăla pe acolo. Bă, când coborâi, să rup să treapta de la scară. Du-te, bă, de aici, și ai pățit ceva? Mamă, bă, Mutule, îmi tremură picioarele, să mor dacă te min cu ceva. Eu mă las că te crezi. Eu iară la prieten și lăntetele, că e rupt. Hai să-mi dai și mie un lăntete, te rog frumos. Bă, tucă, bă, cu mine nu merge vrăjeală de asta. Că m-am picat de pe scară, că era să cad, că am spart... Bun, dacă ți ară lăntetele rupt. Ascultă-mă cum trebuia să vii la mine. Bă, Mutule, fii atent care e situația. Am și eu nevoie de un lăntete. Bă, să vedeți cu ce vrăjeală vine la mine. Am și eu nevoie de un lăntete. Bă, tucă, fii atent, te aștept cu un lăntete. Eu mi-am imaginat aseară, bă, nu știu ce am avut eu, stăteam în pat aseară și am zis în felul următor, stai că îmi luam un cafea la pachet acum, să-mi pun și eu. Dă și mie un pic la... Ascultă-mă, și am stat eu în pat aseară și m-am gândit, bă, am un lăntete pe acolo, am vrut să bag în centrală, să aprind focul cu el, știi că e mai uscat. Aha. Și ce mi-am zis eu? Bă, să-l bag, să nu-l bag, bă, nu-l bag, bă, poate vine tu că mâine și are nevoie de el. Vezi, mă, ducă. Băi, dacă te min cu ceva să mor eu, merg acum la scară să vă arăt scara ruptă. Bă, eu nu mint. Dă-i la mine să te filmezi eu pe tine. Bă, nu mint. Așa zic. Dacă mă crezi, Mutule, bă, tremuram. Spuneam, Doamne, dacă cădeam din pod, rupeam picioarele, Doamne ferești. Ce zici dacă rupea picioarele Auzi, din mă. podul tău? Nu mă zicea nimic. Nu mai zicea nimic dacă rupea piciorul? Da. Și te-ai lovit tu că te-ai Nu m-am accidentat? lovit, îi mulțumesc lui Dumnezeu că nu m-am lovit. Uite, dar n-ai culeștea de unde le-ai luat? Bă, nu, le-am primit și eu cadou. Să-i porți sănătos. Îți mulțumesc. Deci nu ești accidentat. Nu, îi mulțumesc lui Dumnezeu. Vezi, bă, Dumnezeu, dacă nu vrea să mă lovesc, dacă era necuratul, dădea cu mine de rupeam și gâtul. Îi mulțumesc lui Dumnezeu. Ia uite, a fost lângă mine. Dar să mor, Mutule, acum mergi cu mine pe vlog. Așa? Să-ți arăt unde să rupsă. Lăntetul. Bă, eu nu vorbesc prostii. Bătucă. Hai mă să-ți dau un lăntete. Hai, mă, dă și mie unul, te rog frumos. Ține aici, ține. Hai. Dă și mie, te rog frumos. Băi, fie. Și mâine când mă duc eu... Ia. Ce bună sau? Bă, hai de mine, ăsta e bun. Ăsta e bun. Ăsta e bun. Îți mulțumesc. Îți mulțumesc. Să treci. De mulțumiri sunt sătul. Băi, hai că opresc vlogul și mă duc acum să vă arăt scara ruptă. Hai. Salut, prietenii mei de pe YouTube. Ce faci, mama, aici? Uite, fac pregătiri la Moș Nicolae. Da? Da. Lasă că e bine, mamă. Hai, Gabi, Așa pune. e bine, uite. Așa e bine, prieteni. Să ducem dulciul, uite, la Ion. La Unicato. Da. Uite, ciocolată. Da. Uite, Gabi, veni. Așa e bine, știi? Gabi, salută și tu, prieteni, așa e. Prietenul, sucă. Așa e frumos. Uite, pe dulciul. Vai, unde am mâncat, uite. Pune, mamă, pune, că așa e bine. Așa e bine, da. Să facem cadouri. Uite, Așa e. Uite așa, vezi? O prăsuță la Ion, la Memo, la Tucă. Veniți la Tucă Moș Nicolae seara asta. Mamă, trebuie să-i duc și lui prietenul meu, lui unchiul meu. Care unul? Lui Mutu. Ai, prietenul, unchiul meu e Mutu. Cel mai scump unchi. Și adă mere, Gabi. Adu mele. Și la lui, cum îi spune, care îl cheamă? Nicolae. Nu, seamănă cu tine. Cine? La Leuț? Leonardo. La Leuțu, prietenul meu. Da. Ia mine. Pune, mamă, mele românești. Da. Ăștia sunt mele românești, prieteni. Da. Da. Pune banană. Da, da. Mutule, vezi că vin la tine cu cadou. El e copil mic. Îi duc eu lui meu mai bine 2 kg de vin. Dar consumă vin? Cine? Mutu? Nu știu. Nu.
Da? Bea multă. Nu prea consumă mult alcool. Multă bea bere multă. Bere îi place lui Muto. Da. Merge? Ba, merge. Merge banda. Merge banda. Trebuia să ridic ăsta mai sus un pic, dar lasă. La toată lumea duce. La Da? toată lumea duce tu, că uite, gata. Mamă, cât duce. Gata, că duci la toată lumea. Da, mamă, trebuie să duc. La vecin, la... Ia-mă. O, cum, mamă? Trebuie. Trebuie să duc un mutu, un nicasu, dar trebuie să mai mă duc să iau și câte o mașinuță. Da, trebuie și câte La... mașinuțe. Trebuie. Trebuia, hai. Du-te, hai du-te. Mama, e că trebuie să mă duc, întâi pretend să mă duc acum la... Da. Vă salut, prieteni! Salut, prieteni! Prieteni, vă mulțumesc pentru abonați, care vă abonați foarte mult pe canalul meu și vă doresc o zi bună! Salut, prieteni!